Ok, suntem aici cu partea a patra din Rocky SMP. Da. Răzvanie, nu știu pe unde e ieșirea, e faza faină. Gata, am găsit. E ușor. Câte diamante ai? Eu am unul. Oh. Ți-am dat schema atunci. Eu am 8 diamante, pur și simplu. Găsite într-un cave random. Din cauza unor mobi. Mobii te duc la diamante. Exact. Și gravel-ul. Tu le-ai găsit random. În cave-ul meu. Oh nu, oh nu, oh nu. Era să mor cu diamantele. Oh nu. Nu-i bine, nu-i bine. Nu-i bine. Dă-te pe la mine să fim safe. M-a viduca. Eu mă duc să tai niște copăcei. Vrei să facem portal spre Nether? Că putem. Da, dar fă enchantment table mai întâi. Da, poți să fac pe ambele. Da, oh my god, am găsit diamante. Îi Ce spune. vrea la... Adică să avem XP infinit, eșanturi infinit, adică... Mamă, sunt prea hype, băieții, sunt prea hype. Nu cred. Ma. Suntem norocoși rău. Oh my god, nu cred. Ok, deci mie îmi place din ce în ce mai mult să fac YouTube, pentru că... Da, sper să mă trezesc mâine dimineață cu notificări. Pe telefon și pe calculator. Uite bambusul din video trecut cum crește. Mie îmi place că am făcut vreo 7 videouri unul după altul și cred că o să mai facem, nu știu. Am făcut 3, ăsta e al patrulea. Ca. Și mai facem, că sunt foarte faine și dacă n-ar putea, dacă n-ar lăsa Streamlabs-ul, eu aș face un video cu toate, dar trebuie să vă uiteți pe rând. Îmi pare rău, dar na, e Streamlabs. N-am ce să fac eu. Că le-aș face lungi, vă dați seama. Le-am face 2 ore, vrei să vă mint. Și mâine facem live de, nu știu, o oră, 2, cine știe, poate chiar 3, 4. Că la live rămân cât vreau eu. Și la live-ul îl rupem. Vreau să facem un anvil. Că am primit Frostwalker. Și îl vreau. Adică fii atent, Itachi, stai, poți să-mi dai diamantul tău? Că vreau să fac eu buți, să-mi pun pe el. Nu, e o idee proastă. Eu diamantul înapoi, scuze. Nu fă buți. Nu fac, nu sunt prost chiar. Fă-ți doar pickaxe și Păi am fă pickaxe. enchantment table, după aia mai mergem. Nu, întâi vreau să fac un portal. Ne facem pickaxe cu fortune 3 ca să putem să luăm easy diamante. Aha, ok, sună bine. Hai că mai prin mine aia chestii, poate găsesc alte diamante. Eu n-am găsit un nivoi, erau mulți mobi și mi-era frică. La începutul. Și dacă vrei să știi, dacă vrei să nu știi ce a fost din perspectiva mea, Davide, poți să te uiți pe videouri. Da, ok. Da, nu mă uit acum. Na. Ar dura prea mult. Da, știu. Nu, zic așa, după ce le Mă uit terminăm. când mă culc sau stau în pat. Sau când facem o pauză de la videouri. Da. Știi că eu mă apuc să minez fix lângă ăsta, lângă spawner. De ce? Nu știu. Sau nu. Nu, că stii și locul. Da. Mă apuc să Minează. Era să mor. Bine că... Mamă. Nu-mi zic că spar spawner-ul. Nu l-a spart. Două explodat un creeper. Creeper. Nu, hai, nu mai stai aici, că mi-e frică cu tine aici. Vino încoa. Hai că ți returne să minezi. Vino pe mine. Bă. Că îmi sar creeper în cap și mi-e frică, știi ce zic? Da, am văzut. Vino O dăm cu easy și apoi. Ok. Știu în ce parte să minez. Nu, vino aici. Vii aici. Și te duci în față. Încolo. Partea aia vei minat-o. Mult noroc, că mă duc și eu obsidian. Ca să facem enchanting table. Am găsit gold, dar nu-l iau. De ce nu? Are și el o viață. Da, parascheva.
Dacă mai găsești diamante, lasă-le pentru Forage în 3. Da, încă n-am găsit. Bă, dar unde o să facem casa? Păi acolo, undeva, nu știu. Munte? Vrei? Ha? Vrei în munte? Nu știu. Deci astea 3 pot să le minez, dar mai am nevoie mai de 2. Am nevoie de o carte. Și n-am lead-uri. Ce? N-am de-alea, leather. O să mă duci tu? Nu pot, că minez eu. Ok. Avem cărți, mă, avem 24 de cărți la villagerul ăla. Ah, da, Dar folosește numai una ca să ne facem full. Da, da, știi tu. Bă, asta e că de fapt putem să ne facem full, nu irosi niciuna. Fă de-alea bookshelf-uri. Păi da, bă, dar trebuie să fac întâi... cum se cheamă? Să mă fac pe... Ce să fac așa din table-ul. Ce faci aici? Ce-ai găsit? Ai găsit gold, da. All it's good. 6 minute face video. Poți să vii să te culci, te rog? Adun patul încă la mine. Bra. Poți să-ți răție patul alb? Și să stai în ăsta roșu? Lasă-l pe mine, că poți să te duci să-ți iei colare. Fiță, să duci tu alta, n-ai nevoie, lasă. Vino la intrarea în mină, ți-l pun acolo, vezi? Dă-te pe la mine. A, da. Stai să mănânc o pâine. Dar va trebui să mergi mult, deci, na, se mai întâmplă. Bă, dar adu-mi-l pe ăla roșu. Nu. Acum ai De și ce? fițe de la mine? Las că e bun și ăla până acum. Las că nu mori. Nu mor, doar așa un pic. Lasă. Dacă nu, dar vreau să iei o culoare pink, vreau pat pink. Poate să ținem patul ăla. Și ți-l faci tu pink. Și pink. Nu, tu mi-l faci, pentru De că eu ți-am unde făcut vrei pat red. de unde vrei să scoți eu pink, a? Caută. Da, bravo. Eu. Așa. No, bine, să încerc să-ți caut, nu? Oh, nu. Niciun caz acum, pentru că vreau să fac astea întâi. Yes, am găsit cave, easy șampon. Ia. Dar nu-ți da TP, că nu știu unde sunt. Ia. Și nu merită, cred. Vreau că am uitat să-mi iau diamantele din chest. Cred că nu e niciun diamant. Ce, mă? Evul ăsta Ce ai, mă? mic. Ok. Dacă poți să faci și 2 bucket-uri, nu știu, ca să avem. Avem enchanting table. Da, e bullshit cave ăsta. Timbabilități. Da, nu mai la camp aici. Ce? Nimic. Și silențios, mă, că nu suntem la Darius pe videouri. What the fuck, Romania? Uite, mă de apă. Oleu. Apă de pădure. Mă duc și mai caut niște vaci să ne mor. Da, de ce îl dai bully la văcuț? Dar ce vrei să fac, mă? Nu știu, faci și tu ceva entertaining. Ești rău. Dacă nu mor vacile, faci rău la inimea, ascultă-mă, nu face bine tu. Ok, stai că am nevoie de astea. Eu nu vreau să iau un villager din sat direct, vreau să iau un villager gen zombie să-l fac, pentru că vreau să, gen, nu știu cum să zic. Îi Dai enchanturi bune. să-mi dea prețuri, nu enchanturi. Uite-te de câte minute e video.
Lapis. Nice. De 10 minute, mai fac încă 4 minute și după aceea fac altul. Am găsit lapis eu, by the way. Am auzit. Se poate ca din întâmplare să aibă unul din villagerii ăștia ceva ce e folositor? Na, nu cred. Aoleu, e clar Minecraft și șpecher. Nu consider deloc pe jos villagerii. Sperăm. Da. Sperăm că mai e ceva pe aici, prin casele astea. Asta nimic. În asta decât o iarbă. N-are nici ce. Și aici absolut nimic, pentru că așa e frumos. Da. Ce caută copilul ăsta aici? Ce caută ăștia pe deal aici? Uite o vacă. Bună, bună. Nu mai am niciun bună ție, vacă. Tortură. Vorbim aici de Ivan Doi. Ce, mă? Suntem bad boy ca el, mă. Noi nu ne comparăm cu el, că el e bad boy de la cu scheme. Ce paleu, pacheu. Ne vorbim în limba portughineză, că nu știm română. Nu ajung la ajung. Suntem în Minecraft, dar tot merge să fac schema asta. În Fortnite, ia. Mamă, cât de tare am bucuit Minecraft-ul. Nu. Da, cred și eu. Eu bucuiesc Minecraft în momentul de față. Nu, la alea nu mai ajung. Oh, câte faceți acolo? Mama, nam. Uite, de câte minute e video? De 12. Deci, băieți, gândiți-vă că noi facem video de la 9:30 și acum e 10:30. Facem video de o oră noi. Pentru că da. Pentru că eu chiar mă plictisesc să fac video, chiar mi se pare fun. Chiar te plictisești să faci videouri. Nu. Așa ai zis, așa te-am auzit. Păi am zis atunci, chiar nu mă plictisesc de asta, adică chiar mi se pare fain, adică nu mă plictisesc. Practic, cum mă plictisesc când nu fac nimica. Gen doar mă joc. Nu mă plictisesc aici. Ok, tot arată bine. Cred că o să încep următorul video. Stați să ajung la bază. Așa, și vedeți că o să încep următorul video. Ups, m-am deschis asta. Ups, m-am deschis calculatorul acum, e clar. Ia, un pic. Ok. Lava. Vedeți că imediat intru și eu. Ok, imediat.